Haide. Ia, tăceți o leacă, tăceți o leacă. Tăceți o leacă. George, hai pe el. Bă, te roare. Bă, vedeți cum vine mine amală pe mine. Îl omorât acum pe mine amală ăla. Bravo. Este vine acum, l-a omorât. Stai să dau revive. L-a omorât acum. Bă, dacă nu era bine, Roare, l-a omorât pe mine amală. băi, cum era așa un om? Hai! Lasă să fac unul pe unul! Hai bă! Hai bă! Lăsați-i! Hai bă! Hai! Ridică-te! Ajută unul de hai! Fă unul de Lasă mă pic să fac unul de unul! Ce-i mă? Dați-mi și mie revive. Ce mai?